Da. Iau și vaporul cu cărbun. Alo, bună ziua! Bună ziua! Ce faceți, domnule, aici? Filmați? Da, domnul, da. Se filmează? Da, domnul, se filmează Hai pentru să vă spun ce s-a întâmplat. GSP TV. Hai să vă spun ce mi s-a întâmplat. Ia spune. Asta e locuința mea. Deci am avut și o nevastă. Domnule, maghernița asta? Nu, e garsonieră. Garsonieră E asta? garsonieră, filmați și dumneavoastră. Deci, Da. material poros. Deci, apa nu pătrunde aici. Ecologic. Ce s-a întâmplat? Să audă și guvernul, să audă și guvernul, să vadă și ei cum trăiesc, că a lăsat să plece toate proastele în străinătate. Iată, așa am pățit și eu. Ce ați pățit, domnule? M-a lăsat fomeia. Aoleu. M-a lăsat fomeia. Copiii s-au dus și ei. Așa. Am avut apartament la Calafat. Așa. Am pierdut cheia. Nu vrea să-mi dea cheia la apartament, că mă duceam și eu, dormeam acolo. La des am casă de vacanță. La bătrână s-a măritat. Și nu mai mă primește nici ea, că nu vrea ăla, dă-l reacul de să ține cu ea acum. Și mi-am făcut garsonieră aici. Și la iarnă cu ce trăiți? Cu ce vă încălziți? Bă, uitați că vine vaporul. Vine vaporul? Vaporul ăsta cu cărbuni. Filmați, domne? Da, domnule. Iată, sunt anumite firme care le pare rău de oameni sinistrați, părăsiți, singuri, și vine vaporul acum, învarsă aici cărbunii, în iarnă n-am nicio treabă. Prin pește, fac vârșile, am lansetele. Aveți lansetele aici? Uite pe roșie, am 7 lansete. Deci, filmați sau nu filmați? Filmez. Dom'le, filmez că-și dau cu pălăria asta în cap. Filmez sau nu filmez? Da, domnule. Uite și dumneata să vadă guvernul cum trăiesc oamenii. A permis să le plece nevestele la dracu să se cheptine. A intrat în călduri, a plecat acolo, uite, da, mănânc. Uite și dumneata ce mănânc. Ce boabe de porumb. Da, deci conservă, că tot asta, cu vaporul. Vezi? Apă. Granini. E super. E bună. Dar problema este... Iată că apare vaporul. Apare vaporul cu cărbuni. Păi nu cu cărbunii, trebuie să-i colim acum. Da. Domne, filmează aici, domne. Hai, domne, să văd câți cărbuni. Cu ce descarci atâția cărbuni? Eu că îmi dopață ce-ai. Văd macarau. Am și telefon. Și unde îl încărcați? Uite la macarau, ea, țara, macarau. Veniți să vă arăt. Macarau e acolo, seara, filmați aici. M-am bine cu pasnicul, dar să nu spuneți. Să nu dați pe post, tăiați, da? Nu tai, lasă, că tai. Deci, acolo, e macaraua, îmi bagă la curent la 380. Totul, da? Vă țin o săptămână. O săptămână. Deci, vă rog frumos, filmați și dumneavoastră condițiile. Deci, care are nevasta plecată și n-are un să stea, noi primim aici. Uite și dumneavoastră. Nu că e material, domne. Material ca lumea. Material. Ce ai? Iete acum descarcăm. Mergeți cu mine să descărcăm? O să merg, ce să fac? O să merg. Ia să... O că vine, o că trebuie să întoarcă. Toarce aici. Toarce aceea, da. Toarce aici, da. Deci ca să știți și dumneavoastră ce probleme se confruntă cetățenii României care... Dom'le, nici nu știu ce să mai zic. Sunt așa de supărat. Zile ceva de bine. Uite. Nu, lasă că... Eu sufăr mult, dom'le, eu sufăr mult. Lasă. Să nu te nești, nu ai ca lunecă, lasă, stai cu minte, iată. Bă, băiete, ce-o mai fi, bă? Rău ne-a adus oamenii ăștia ai noștri. Conducerea asta. Vă mulțumim pentru reportaj și vă dorim bine. Vă pupăm, domnul reporter. Veniți să vă pupăm. Uite, domnule, uite. Ăștia cărbuni, ăștia de la Desa vin.